Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Skywars Normal Mod aici pe Hypixel. Și dacă mai vreți să continuare episoade de Skywars, să nu uitați să apăsați pe acel buton de like. Suntem aici cu Liviu. Liviu. Da, salut. Așa, să trezește și Liviu după 3-4 ani. Să zic că am ieșit din greșeală de pe Hypixel, însă nu contează. Intrăm la loc. Normal Mod. Ok? Și cum ziceam, dacă mai vreți să continuare episoade, să nu uitați să apăsați pe acel buton de like. O să încep și o serie de Samp. El deja se joacă Samp. Tipul ăsta cu care vorbim noi se joacă Samp. Așa, facem level. Ok, hai să punem asta să-i șantăm. Sabia o să-i șantez. Cos 1, luăm astea repede, le punem pe noi. Și cum naiba mai ieși de aici, nu știu. Ok. Hai să facem drum spre jumate, nu e nimeni, nu se uită nimeni la noi. Ok. A venit tipul ăsta să mă bată ieri repede cu măsa lui. M-a bătut. A venit altul în spate și mi-a dat, că n-am avut ce să-i fac. Liviu, ce mai faci? Bine. Deci se joacă Samp. Scuză-mă puțin. Gata, a trecut. Ce? Am bârgăit. Nu s-a auzit mai bine. Știu. Ok. Ia, hai să vedem ce jocuri au mai apărut pe site-ul ăsta nou. Ce site? Zi ce site? jocuri noi. Și ce jocuri mai sunt? Arma 3, Launcher, Trailer. Trailer? Launcher trailer, mă? Ce joc retardat, Launcher trailer? E trailerul. Trailer. A, începutul de la el. Hai măcar să-l aruncăm și noi pe tipul ăla în voi, dacă tot a venit. Mai vine unul, vine boss. Hai să vedem care e mai bun la PvP, eu sau tu. Aha, vrei să ți se regenereze viața, nebunule, a? Fugi, a? Fugi, a? Fugi că mă o să-l bag pe tipul ăsta. Că tu fugi. M-am băgat de desubt, dar nu știu de ce m-am băgat de desubt. Ca să-i prind combo de tipul ăla. Ce joc e ăsta? Ce joc? Un joc de copii mici. Ok, mă bat cu tipul ăsta. Noi suntem 3, bă, frate. Ne batem toți ca retardați aici. Unul era să-l aruncăm voi. I-am omorât! Nu cred! Tipul ăla l-a omorât pe tipul ăla. Ce noroc! Pantalon ceva. Și ăștia-s buni. Ia vină, mă. Vină, boss. Victory! Am câștigat meciul de pe Hypixel. Nici n-am observat că mai suntem noi doi. Victorie, boss. Merge ca la carte. Victoria la tata Ștefan. Ok. Intrăm în forță. Mai jucăm un meci. 2-3. Mai ești, mă? Da. Am câștigat un meci pe Hypixel. Mă mir. Pe filmare, mă mir. Hypixel net. Așa. Haide să... boss, păi nu-mi place. Mie nu-mi place asta. E nașpa asta. Și dacă mai vreți, și vedeți că mi-am schimbat resource patch-ul. 4. Asta a fost toată armura mea din meci și l-am bătut pe tipul ăla. Așa. Gata, hai la atac iarăși. Cu armura asta eu mă duc în jumate, fraților. Ce, mă? Fallout 4. Fallout? Gratis? Ba da, știu, dar zic e gratis. Lol. Oh my god, am că... M-a rupt tipul ăla acolo, n-am auzit ce zice. Hai să mai jucăm. Asta e mapa mea. Da. Nu gândai, ok. Am înșan deja pus. Mă caută. Ce? Nimica. Oh my god. Ok.
Chestia asta nu-mi place. Așa, așa. N-am nimic bun, ești prost la cap. Oh my god, n-am nimic bun, chest bun. Chestplate, am chestplate. Nici n-am chestplate. Cum să mă duc eu în jumate fără chestplate? Mă duc poate la tipul ăsta să-l bat. Ia vină boss încoace. Te arunc din bulgări? Nea, nu te-am aruncat din bulgări. O să te arunc din arc. Stai liniștit. Deci hai să ținem fușcurile ăsta. 2, mod 4. Proșectă, undercover, 2000. Doar carbonul. Cine fost? Red. Mamă, băi, au venit doi pe mine, frate, l-am omorât și eu pe unul și după a venit și tipul ăla. Nu de rub, era Da. Mamă, era să cași jos acolo, e bine. Alignment Edition. Bă, mai ușor cu vorbitul, că e filmarea mea. Ok, mai ești? Da. Ok, hai să dăm un enchant. Ce? Hai să dăm un Protect. Ce? Antivirusul. Care? AVG, antivirus. Oh, AVG. nu-mi place. Antivirus și G nu știu de unde vine. Antivirus Gamma. Gamma. A la game mode. Cum mă, tipul ăla avea sabie din Diamond enchantată? Bă, mă, lași în pace. Cum n-ai atât noroc să ai sabie șantată? Boss, vă las că-mi fac eu cu bulan și mi-au dit full. Care e părerea ta dintre Need for Speed The Run și Need for Speed Most Wanted? Două porcării. Deci, dacă nu te-ai jucat Need for Speed la viața ta, tu nu știi nimic. Da, mă, da. Zi tu un Need for Speed care te-ai jucat. Doar unul. NFS Monstoan și NFS Monstoan de 2012. Altul. Atâta. Atâta le știi? Da, păi nu-mi plac mașinile. Aoleu. Nu-mi plac mașinile, urât. NFS Most Wanted Black Edition Da, și ăla 2012 sau 2013. da, 2012. Eu l-am pe la 2012. Păi ăla care l-ai și tu, care ai trimis link-ul atunci l-am dat și eu. Da. Ură jocurile care sunt cu de-astea cu mașini. Mă mai jucam, mai jucam când eram mic, dar acum nu-mi plac. Minecraft îmi place. Și Sampu. Astea două jocuri îmi plac. Astea două jocuri îmi plac. Hai, lasă-mă joc NFS Most Wanted. E o porcărie. Și știu că o să zică toată lumea că ce, ăsta nu e o porcărie, bă, e cel mai șmecher joc. E cel mai prost joc posibil. Da, și The Crew cum e? E foarte șmecher The Crew. Cru, ce naiba e ăla? E un joc, caută-l pe net și uite-te că e foarte șmecher. Hai să băgăm un case opening și să încheiem și noi episodul. Nu mă lasă să bag la case opening, bă, ești prost la cap. De ce mă, nu mă lași? N-am 10 sloturi. Bă, să-mi bag pula. Da, bă, fraților, deci cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, ne uitați să apăsați și pe acel buton de like, iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!